3. Bună ziua! Astăzi vă prezint un produs nou, ușă pivotantă. După cum vedeți, în acest video, această ușă pivotantă poate fi placată cu sticlă, plywood, ceramică sau aluminiu pentru ușile de exterior. Haideți să vedem următoarele detalii. Acest mâner, care se incorporează în foaia de ușă, cu un sistem de închidere CISA în 13 puncte, o să vedeți în clipele următoare, cu o grosime de 14 mm a foaia de ușă, cum vedeți și sistemul de închidere, care poate fi standard sau opțional, cu placă electromagnetică. Ați auzit acest lucru, cum s-a închis? Dacă optăm pentru acest lucru, trebuie să avem o cheie sau acea cheiță specială ca să putem deschide din exterior. Din interior se poate deschide simplu cu mâner, acționarea mânerului. Haideți să mai vedem câteva detalii foarte importante. Avem două garnituri pe foaia de ușă. După cum se vede, placa electromagnetică. Avem pe partea cu pivotul, avem un pivot sus și pivot sus, jos și sus, plus punctele de închidere. Uitați modul de deschidere, ceramica de care v-am povestit, care se poate placa. Uitați, ușa se închide trăgând de mâner. Și sistemul cu placă electromagnetică. Pentru mai multe detalii, vă așteptăm la show-ul nostru din București, strada Liberii, numărul 3. La revedere!